Salut și astăzi ne vom juca Geometry Dash. Da. Pentru că de ce nu? Și de ce... Da. Deci am făcut niște chestii deja, după cum vedeți, din profil. Da. Și... da. Vom încerca să completăm asta. M-am gândit... Nu știu cum să zic, dar... Da. Ei, după cum vedeți, da, cât de... Nu e chiar așa de greu, dar chiar e un pic normal, da. Că așa, Geometry Dash și chestii. Și da, numai încerc să-l completez. Și dacă nu-l completez, nu știu ce fac. Deci, strategia aici e să sar peste astea de jos și după aia aici când se schimbă, gata. No, acum ați decent. Ok, bun. Deci numai să nu cad, atâta. Te rog frumos să nu cad. Dacă calitatea e rea, vă rog frumos să-mi ziceți. Pentru că eu vreau să fie calitatea foarte bună. Yes! Nu! Nu! Hai no, că eram atât de aproape. 82%. Hai no. Bine, că nici măcar nu mi-am dat high score. 85% cred că era high score. Sau tot 82, cred. Nu știu. Ok. Numai să nu... Deci, nu știu. Ce I like jumping? Ce? Ce? Nu să văd. Nu să văd eu ce, domne. Oh! Ok, super. Super tare. Hai să vedem ce putem face noi aici. Așa. E ok. Cred. Numai că nu mai știu care era mai înainte. Doamne. Ce prost. Da, ăsta era. Bun. Nu știu, sincer. Hai că las aici sau... Da, hai că las aici. Stai să văd ce e asta. Ok, fine. Facem aia episodul următor, pentru că da. Ok, însă acum un pic mai silențios eram, pentru că chiar încerc să nu mor de data asta. La părțile astea mai ușoare. Mai ales la asta. Pe bune! Bine, mă. Bine, mersi. Fix de partea ușoară! Hai că nu, mă. Ok. Ce, doamne? Eu am apăsat. Ați văzut așa? Mă rog, n-ați văzut. Ok. În fine. Ok. Yeah, haleluia, aoleu. Ok, bun. Bun, strategia cea mai ușoară, ok, da. Yes, ok, fine, să nu mor aici, te rog. What?
nu-i posibil. Ok. Ok. Super. Super tare. Ok. Mersi. Ah! Ok, bun, super tare, ok, super, ok, da, bun. Ok. Super, ok, strategia cea mai ușoară, evident, da. Mă sar peste chestiile astea, hai de 40%, super tare, ok, super, nu, așa, da, aoleu. De ce? De ce? De ce? Nu, oh! Ok, da. Yes, ok, bun. Strategia, bun, evident, da, ok, nu mă interesează, ok, haide, numai să te rog să completez. Și te rog din suflet. Oh my god, ce doamne, e ok? Nu cred că e ok. În fine. Oh my god, vă rog din suflet să tăceți din gura aia proastă. Vă rog din suflet. Ok, deci dacă, nu știu, dacă mor de data asta, nu știu ce o să fac. O să închid videoclipul. Ok. Deci te rog să nu mor aici. Te rog. Ok, bun, decent, ok. Yes, ok, sare, fine. Ok, bun, super. Este! Mersi, Geometry Dash, mersi, RobTop. Dar chiar mersi, holy nu, ok, vă vedem. O să ne vedem în videoclipul următor, just kidding, ha. Nici măcar nu știu cât a fost videoclipul până acum, lol. Oh, în fine. Ok. Deci dacă mor la părțile astea ușoare, nu, chiar o să închid videoclipul, dar nu cred. Ok, lasă. E ok. Oh my! Deci, fix acolo. Ok. Bine, mersi, RobTop. De data asta nu chiar. Okay. De ce? What the hell? Eu nu parcă muream de părțile astea, nu? Nu cred. Eu nu cred că muream de părțile astea, deci, sincer, nu... Cum Dumnezeu se poate așa? Holy fuck. Ok, mă abțin să nu vorbesc engleză. Asta cam fac eu de cele mai multe ori când mă joc. LOL, da. Bun, ok, super. Ok, haleluia, ok, bun. Strategia cea mai ușoară de pe lume. Super, așa, ok, sar. Nici măcar nu știu dacă filmez, dar eu nu mai vorbesc singur, probabil. Nici măcar nu știu dacă mai filmez acum, oh my god. Nici măcar nu știu dacă filmez, nici măcar nu știu dacă mai... Oh my, ok.
asta? Stai, cât la sută? 83%, ok. Ok, bun. Fine, super. Oh, super, da, fine, wow. Fix aia noi. Câteva încercări și închid videoclipul fără... Deci, da. Dacă... în fine. Ok. Să bun, ok, da. Ok, nu știu de ce nu mor dacă tot fac așa, n-are sens, pentru că tot îmi zgâriu chestia asta. Da. Ok, super, ok, bun. Fix la partea mea ușoară. Mă rog, nu chiar ușoară, dar în fine. Ok, în fine. Oh, ok, deci încercarea asta și închidem videoclipul. Deci, fără discuții, vă rog frumos. Nici măcar nu știu câte minute o dura videoclipul acesta, lol. Ok, în fine. Ok, super, ok, bun. Să vedem peste asta. Aha, super. Yes, merci. Oh my god, yes! Deci să nu mor aici, te rog. Yes! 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 Aleluia! Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rog frumos să dați subscribe și să dați like. Merci!